Dragii noștri prieteni, suntem doar cu bunica, cu mami. Vlăduț a mers pe altă telecondolă pentru că filmăm dintr-o telecondolă și vi-l arătăm și pe Tudor, care este foarte captivat de tot ce se întâmplă aici. Hai. Și vă arătăm, suntem undeva sus. Wow, se vede superb. Iar s-a oprit un pic ăsta, că mai încarcă și pe altul, așa cum a încărcat și pe noi. Da, ăsta este în Telluride, este gondola. Wow, ce frumos se vede de sus. Este foarte fain. Da. Este superb. Uite, bunica, acum la partea se vede foarte frumos. Uite în spate chiar. Dar de ce? La bunica noastră un pic așa e teamă când se uită de unde este în sus. Așa, râde cu teamă bunica. Așa. Și revenim. Wow, este impresionant într-adevăr, suntem sus. Nu știu la ce altitudine suntem, într-adevăr suntem foarte, foarte sus. Hai să mai vedem și pe Tudor ce reacție are. Tudor este foarte încântat, este foarte surprins cu tot ce se întâmplă. Așa, mami aici și bunii și ele. Da, suntem sus, este foarte faină telegondola asta, sau cum îi spune. Wow, dar ce urcăm. Suntem foarte sus, e frumos. Este foarte frumos. Suntem închiși aici în cabina asta, dar aici este și pentru cei care fac schi. Wow, și tot urcăm, văd că este frumos, este foarte fain peisajul ăsta cu muntele. Da, într-adevăr este foarte frumos. Foarte frumos. Și acum suntem chiar opriți sus. Este foarte frumos ce se întâmplă. Deci este într-adevăr Tudor! Este foarte frumos de aici de sus, vedem absolut totul. Cred că s-a mai oprit un pic gondola pentru a putea să intre și alții în ea. Da, o să revenim. Am ajuns până în vârful acestui munte și acum mergem pe traseu în jos. Suntem aici într-un intră, să-i spunem așa. Tudor este puțin plictisit, dar se pare că îi place. Și, wow, într-adevăr, este super unde suntem. Panorama este deosebită. Încerc să vă prezint și să vă arăt cât pot de curat și de mult tot ce este aici. Într-adevăr, este foarte fain. Este foarte fain, se vede foarte fain totul. Apropo, nu știu dacă v-am spus, dar gondola aceasta este gratis, deci nu se plătește. Da, este o chestie faină, pentru că, până la urmă, totuși asta trebuie întreținută. Da, este superb ce este aici. Acum coborâm. Este ceva deosebit. Revenim. Tot coborâm. Traseul este destul de lung. E adevărat, gondola merge încet, dar este frumos ceea ce vedem și parcă jos vedem ca un fel de un orășel mic. Noi am spune un fel de sat, comună, dar este un orășel mai mic. Sper să cuprind cât mai bine în imaginile care vi le arăt. Se vede mult până departe și da, este frumos ce se întâmplă aici, într-adevăr. Are și America ce oferi și în special Conrad. Revenim. Suntem aici în mijlocul Telluride-ul ăsta este mare, suntem aici undeva în mijloc, am coborât cu telecondola și suntem jos. Vă arăt un pic în piața asta unde suntem, e o piață faină. Așa, am oprit aici pentru că totuși este septembrie, dar este cald. Să mâncăm o înghețată, se văd și acolo în depărtare munții. Aici cred că sunt hoteluri, în fine, și asta este o statuie, un cal și un indian. Da, până la urmă trebuie să dăm, haideți să vedem ce scrie pe ea. Așa. Este o chestie, un indian pe un cal. Este frumoasă piața asta, într-adevăr este foarte faină. Dragilor și prieteni, aceasta a fost filmarea aceasta de la Telluride. Vă închem cu imagini din oraș. După cum ați putut vedea, la un moment dat ne-am și speriat un pic acolo prindu-ne sus. Dacă v-a plăcut și această filmare, vă rugăm frumos să ne dați un like, să ne share-uiți la prieteni, la cunoscuții noastre, să vă subscrieți dacă sunteți pentru prima oară pe canalul nostru și lăsându-vă cu aceste superbe imagini, acest foarte frumos oraș și foarte scump oraș în același timp, orășel, Telluride, așa cum vă spunem de obicei, să ne auzim, să ne vedem cu bine. La revedere!